Da, declar ședința deschisă de astăzi, 20 noiembrie 2024. Vom începe cu prezența. Am văzut pe link-ul Consiliului, pe WhatsApp-ul Consiliului Local că domnul Fălan nu se poate... Vom vedea. Încep cu prezența. Domnul Ancu Marius Iulian. Prezent. Doamna Cosmeci Nicoleta Daniela. Prezent. Doamna Desagă Teodora Alexandra. Prezent. Domnul Dicu Costel Felix. Prezent. Doamna Dragnea Luminița Iulia. Prezent. Domnul Dumitrescu Dan Gabriel. Prezent. Domnul Dumitru Adrian. Prezent. Domnul Fălan Mihai. Da, am înțeles că nu poate intra. A dat pe grup, am văzut. Domnul Fleșeriu Dragoș Iulian. Prezent. Domnul Grecu Valentin Puiu. Prezent. Domnul Lazar Andrei. Prezent. Domnul Mozar Andrei. Prezent. Domnul Oprea Gianni Mihai. Prezent. Domnul Pațachia Valeriu. Prezent. Domnul Petre Marian. Prezent. Doamna Șerban Magdalena Cleopatra. Prezent. Și domnul Untaru Claudiu Alin. Prezent. Mai fac prezența pentru domnul Fălan încă o dată. Domnul Fălan Mihai. Prezent. Îl văd, e regulă. Suntem toți prezenți. Da, prezent, da. Prezent și domnul Fălan. Vom pune la vot ordinea de zi a ședinței de astăzi. Procesul verbal. Procesul verbal, voi începe cu procesul verbal, e adevărat, aveți dreptate. Procesul verbal al ședinței anterioare pe care l-ați și primit și dumneavoastră. Cine este pentru? Domnul Ancu Marius Iulian. Pentru. Doamna Cosmeci Nicoleta Daniela. Pentru. Doamna Desagă Teodora Alexandra. Pentru. Domnul Dicu. Pentru. Doamna Dragnea. Pentru. Domnul Dumitrescu. Pentru. Domnul Dumitru. Pentru. Domnul Fălan. Pentru. Domnul Feșeriu. Pentru. Domnul Grecu. Pentru. Domnul Lazar. Pentru. Domnul Mozara. Pentru. Domnul Oprea. Pentru. Domnul Pațachia. Pentru. Domnul Petre. Pentru. Doamna Șerban. Pentru. Domnul Untaru. Pentru. Și votul meu de asemenea este pentru. Mulțumesc frumos. Acum trecem să votăm ordinea de zi de astăzi, 20 noiembrie 2024. Cine este pentru? Domnul Ancu? Pentru. Doamna Cosmeci? Pentru. Doamna Desagă? Pentru. Domnul Dicu? Pentru. Doamna Dragnea? Pentru. Domnul Dumitrescu? Pentru. Domnul Dumitru? Pentru. Domnul Fălan? Domnul Fălan? Pentru. Am înțeles. Domnul Freșeriu? Nu vă aud, domnul Freșeriu? Pentru. Domnul Grecu? Pentru. Domnul Lazar? Pentru. Domnul Mozara? Domnul Mozara? Pentru. Domnul Oprea? Pentru. Domnul Pațachia? Pentru. Domnul Petre? Pentru. Doamna Șerban? Pentru. Domnul Untaru? Pentru ordinea de zi. Și votul meu este tot pentru. Voi da citire primului proiect de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea rectificării bugetului local general consolidat al orașului Bragadiu, județul Ilfov, pe anul 2024, la propunerea domnului primar Luculescu Gabriel. Dacă sunt discuții pe acest proiect, doamna contabil este aici lângă noi și să auzim dacă sunt întrebări. Eu aș vrea să iau cuvântul, dacă îmi permiteți. Vă rog.
Primul rând, aș avea o rugăminte ca pe viitor, când primim proiecte care vizează bugetul și au atât de multe informații, să le primim într-un format editabil, pentru că este foarte dificil să putem să analizăm informațiile în formatul în care le primim. Poate fi format Excel, poate fi format Word, poate fi și un PDF nativ, orice format care să permită să putem să luăm informațiile de acolo. Este aici Asta, și doamna secretar și doamna contabil. Sunt convins că vor rezolva această problemă. Nu cred că e ceva vă rog frumos, aș aprecia, pentru că este foarte dificil în să regulă. lucrăm Am luat act de pe poziția acest schemă. noastră. Sigur v-au auzit și toți suntem aici și se va rezolva. Dacă sunt pe Mai proiect, am și pe proiect câteva ascult. rugăminți, câteva amendamente, aș vrea, dacă putem să Amendamente, am înțeles. trecem la amendamente. Aș vrea la proiectul de investiții unde este trecute trecere de pietoni, să includem în mod special o trecere de pietoni la strada Mărăcineni, între cele două bucăți ale noului parc, viitorului parc Ghidigeni, pentru că în momentul de față, între cele două secțiuni ale parcului, nu se poate ajunge în mod regulamentar și e un pericol pentru viitorii utilizatori ai parcului. Și atunci Vă pot răspunde eu, în viitorul proiect de parc sunt cuprinse treceri de pieton, da? Ca să din știți. păcate, nu am văzut Am informația înțeles. asta Vom pune în la vot proiect. amendamentul dumneavoastră. Asta este, asta e regula, așa vom face. Cine este pentru amendamentul domnului Fălan? Domnul Ancu, Împotrivă. doamna Cosmeci, Pentru. doamna de Sagă, Pentru. domnul Dicu, Împotrivă. doamna Dragnea, Împotrivă. domnul Dumitrescu, Împotrivă. domnul Dumitru, Împotrivă. domnul Fălan, Pentru. domnul Fleșeriu, Pentru. domnul Grecu, Împotrivă. domnul Lazar, Împotrivă. domnul Mozara, Pentru. domnul Oprea, Pentru. domnul Pațachia, Împotrivă. domnul Petre, Împotrivă. doamna Șerban, Împotrivă. domnul Untaru, domnul Untaru. Pentru. Și votul meu este împotrivă. Deci amendamentul n-a trecut. Sunt 11 împotrivă. Bun, Bun, să pun, mulțumesc. mai aveți alte amendamente? Aș mai avea, dacă îmi Vă rog, permiteți, domnul cum să? președinte. Vă Aș ascult. vrea să includem ca un proiect nou trotuar pe strada Toporaș. De ce trotuar pe strada Toporaș? Pentru că avem un proiect pentru școală pe strada Toamnei, școală care va deservi și cartierul Latin și zona din partea dinspre strada Mărăcineni. Iar strada Toporaș este singura stradă care leagă cele două zone. Este o stradă nouă, dar nu a fost prevăzută cu trotuar. Iar dacă vom avea o școală pe strada Toamnei care să permită, pentru care vor merge elevii din cartierul Latin pentru a putea merge în siguranță, au nevoie de un trotuar. În momentul de față, trotuarul Am respectiv înțeles. lipsește. O să vă răspundă, domn primar. Bună ziua! Ziua. Trotuarul pe strada Toporaș este prins în proiectul de buget pe 2025, investiții 2025 în prima parte a anului. Nu are rost, asta e o rectificare de buget. Și dacă aș rectifica acum, lucrările tot se vor executa în prima parte a anului 2025. Ați înțeles? Deci este prins. Este prins și pe Vin și pe Toporaș. Dacă aveți în vedere acest trotuar Avem în acolo, vedere este perfect, domnul și primar. pe Toporaș și pe strada... Este perfect, îmi retrag amendamentul atunci, fără niciun fel de Retrageți problemă. Pe amendamentul, în regulă. strada Verii este prins. Este Am prins înțeles. și O să am o întrebare, Toamnei, legătură cu strada... o să am o întrebare și referitor la strada Verii, dar la final. La respectivă, da? Da, perfect. Mă bucur să aud asta, domnul primar, și este un lucru foarte bun că v-ați gândit la lucrul ăsta Ne-am pentru gândit, dar v-am 2020. spus, dacă îl punem acum tot în anul viitor... Tocmai de aceea am spus că îmi retrag amendamentul în momentul de față. În regulă. Mai sunt alte amendamente? Aș mai avea unul, dacă îmi permiteți, referitor la iluminat public, la iluminarea trecerilor de pietoni. Vă spun un episod recent în ceea ce privește trecerile care sunt în proximitatea viitorului parc Ghidigeni. În momentul în care este întuneric și vin mașini de pe contrasens, se ridică pe acele treceri de pietoni, orbesc șoferii care vin din sens opus
și neexistând trotuar, fiind foarte întuneric în zona respectivă, riști să accidentezi pietonii care se Am angajează în înțeles traversare. întrebarea. Domnul primar vă răspunde. Referitor la parcul din Ghidiceni, tot anul viitor, în prima parte a anului, se va asfalta și strada Mărțișor, se va face trotuar pe strada Ghidiceni, se vor ilumina toate trecerile de pietoni, trecerea de pietoni după strada Mărăcineni. Deci toată zona, parcul când va funcționa cu ambele străzi asfaltate, cu trotuare, cu trecere de pietoni iluminate, cu trecere de pietoni la intersecția la Mărăcineni între cele două părți ale parcului. Mă Deci bucur. nu se va da în folosință acest parc, până nu vom avea toate acestea executate. Perfect. Profit de faptul că sunteți acolo, domnul primar, și vă mai rog două lucruri referitoare la acest parc. În proiectul inițial al parcului nu a fost inclus niciun fel de teren de sport Vă pentru spun și copiii referitor peste... la asta, în spatele Vă rog. stației de apă avem un teren acum, vom declanșa un proiect în spatele stației de apă, un teren de 3 hectare, unde vom face în jur de vreo 10 terenuri de sport, de tenis, de basket, de fotbal, de handbal. Chiar în Și când estimați să faceți asta? Știu unde e stația de apă, am înțeles chiar unde în e terenul. spatele stației, un teren al primăriei, UAT Bragadiru, de 3 hectare. Acum l-am cadastrat, scoatem un certificat de urbanism, să cerem un punct de vedere de la apă canal, să vedem ce putem executa acolo, după care vom implementa un proiect pentru înființarea de terenuri de sport. Domnul Falan, mai mențineți amendamentul cu luminatul? Nu, am spus că nu mai mențin. Doar profitam de faptul că domnul primar ne-a spus de parc și mai am un singur lucru legat de parc și apoi am un amendament și o să vă explic de ce aș vrea să supuneți la vot amendamentul respectiv, dar referitor la parc, domnul primar, o rugăminte aș avea în studiul de fezabilitate, pentru că în proiect nu am văzut informația aceasta, erau menționate acolo ca vegetație, arborii care să fie plantați doar corcoduși japonezi. Respectivul copac nu face umbră într-un timp foarte scurt, iar zona respectivă este destul de expusă la soare pe timpul verii. Aș avea rugămintea, dacă am văzut deschidere din partea dumneavoastră, poate putem să includem între arborii care vor fi plantați și arbori care să aibă o creștere mai rapidă, poate niște stejar roșii Asta sau s-a făcut cum să zic, la proiect, o modificare a proiectului și vor fi plante cu creștere rapidă. Știm și noi povestea asta, de asta am vorbit și cu proiectantul și cu constructorul, să îi planteze niște pomi care au creștere rapidă și cu o umbrire mai mare pentru zona de relaxare, în zona băncilor unde stau părinții să-și aștepte copiii. Au legătură cu rectificarea bugetară de astăzi? Că discuțiile astea... Am spus că am profitat de faptul că ne-a răspuns domnul primar. Discuție, domnul Falan, vă aștept la o discuție și vă explic toate proiectele mele pentru anul viitor. O să le vedeți și luna viitoare pe 15 pe pagina de primărie, toate proiectele care se vor implementa anul viitor, toate străzile care se vor asfalta, toate parcurile care se vor face, toate școlile care vor începe, toate grădinițele care vor începe, care se vor termina. Așteptăm cu interes, domnul primar. Pe ce străzi să fac, apă pluvială unde se va face, unde o să avem și zone unde vom începe apă pluvială, în zona topaz, în zona verii, în zona toamnei, iernii. Deci e perfect și mă bucur să văd că există deschidere și comunicare din partea primăriei proactivă cu privire la proiect. Aștept și cu orice întrebare, dar să fie o întrebare la subiect, nu întrebări cum am mai primit de la alți consilieri care nu aveau... N-au crescut pomii la grădiniță, că nu erau mari. Un singur amendament aș mai avea pe buget, domnul președinte. V-am spus că aici vă ascult, dar asta e o rectificare de buget. Da? Da, este o rectificare și aș vrea să vă spun de ce vreau să cuprindem acest lucru în această rectificare, pentru că trebuie să profităm de aceste exerciții în care facem rectificări bugetare. Aș vrea să includem un proiect pentru servicii de consultanță în vederea digitalizării serviciilor cu publicul din cadrul primăriei. Și de ce aș vrea să includem acum? Ca să căutăm o companie în piață dispusă să facă o analiză. Deci, domnul Falan, anul acesta Guvernul României ne-a interzis serviciile de consultanță. Până pe 31 decembrie sunt interzise. N-am știut acest lucru. Dacă există această interdicție, atunci nu pun la amendamentul la vot. Mulțumesc pentru informație, atunci nu mai am alte comentarii. Putem supune la vot primul proiect privind rectificarea bugetară? Și eu am ridicat semnul. Da, și eu. O iau pe rând. Doamna Teodora de Sag. Amendamente ceea ce privește proiectul de extindere apă și canalizare. La începutul anului acesta au fost incluse
două străzi, Alea Iernii și Tuberozelor. Ulterior au fost scoase din proiectul de investiții și vreau să le reintroducem. Am menționat și atunci, la momentul în care au fost prima oară incluse, Alea Iernii este o stradă care este paralelă cu strada Cireșar și care este perpendiculară pe strada Iernii pe care au avut loc lucrările și ar trebui să se facă această conexiune. Este o stradă micuță. Iar Tuberozelor este o stradă care este în cartierul Bulgaru, practic singura stradă publică din acel cartier care a rămas fără rețea de apă și canalizare. Deci era vorba despre două lucrări pe două străzi micuțe, care nu ar fi periclitat bugetul orașului nostru, dar care erau importante Vă pentru răspunde, domn locuitorii. primar, la ambele. Vă răspund, bună ziua, doamna Teodora. Bună ziua. Referitor la aceste străzi, degeaba fac rectificare acum, că lucrările vor începe tot în primăvară. Înțelegeți? Degeaba încercați dumneavoastră acum să impune, să faceți lucrări. Ele sunt prinse în bugetul de anul viitor. Lucrările astea sunt prinse în bugetul de anul viitor de canalizare. Sunt prinse în bugetul anul viitor. Pe data de 15 decembrie, când voi expune ce voi propune investiții în oraș în buget, o să le vedeți acolo. În regulă. Dacă nu vor fi acolo, le vom face noi ca Da, dacă amendamente. nu Așa. vor fi Mențineți acolo, amendamentul? nu vor fi acolo. Nu, în regulă. Nu. În regulă, nu mențineți. Bun. Și Domnul mai aveam Muntaru. Spuneți, Mai spuneți. aveam încă unul. De fapt, încă două. Avem aici, la extindere iluminat public, sunt de total 2,3 milioane de lei alocate pentru mai multe străzi, dar între acestea sunt omise străzile Safirului și Diamantului pentru zonele care nu au iluminat public și Vă strada răspund și la asta, Ghidiceni. doamnă. M-am lămurit cu Ghidiceni, ați spus mai devreme Da. că lucrul Aceleași acesta se va lucruri. face. Există un proiect acum, o să vedeți. Da, de modernizare a acelor tronsoane. Da, Da, am văzut. modernizarea celor tronsoane, unde va fi și asfaltare, și trotuare, și iluminat. Dar iluminatul nu este inclus în proiectul respectiv, că nu O are să cum. fie, Iluminatul doamnă, e nu altă s-a făcut componentă. deocamdată, nu s-a făcut niciun SF acolo. Acum începem proiectarea, înțelegeți? Iluminat public, trotuare, apă pluvială, canalizare unde mai sunt nebranșați cetățenii, păstrări. Deci se vor rezolva aceste probleme anul Da, viitor. da, sigur, 100%. În regulă. Bun, Deci se va perfect. face până în strada legătură, inclusiv până în strada Până în Jadul, Jadul. nu până în Da, cimitir. e un lucru pe care l-am propus, Da. prin spatele cimitirului. Nu, până în strada Jadului. Va fi și o demolare la cimitir acolo, o clădire. Unde s-a Rățiți intrat strada? în trama stradală. Da. Bun. Și mai avem un subiect pe care l-am tot discutat încă de anul trecut, domnule primar. Da. Și deși inițial ați avut o deschidere când s-a aprobat, la inițiativa dumneavoastră chiar, un proiect de hotărâre privind construirea primului liceu din orașul Bragadiru, Da. ulterior, după Doamna ce noi Adesagă. consilierii PMP... Are legătură cu subiectul de Nu, astăzi? că vreau Da, să... era un amendament. Este Amendament amendamentul facem pe care- liceu. Doamna Adesagă, Amendamentul pe dacă care îl mi-aduc propunem bine de aminte, fiecare dumneavoastră, acum 3 luni de Este- zile doreați grădinițe. Au văzut că s-au făcut grădinițe, după o lună ați vrut școli. dată. S-au văzut că Le s-au dorim făcut pe toate. școli. Vă rog frumos, Au văzut că permiteți-mi s-au să făcut vorbesc școli. și vă ascult și Acum eu. grădinițe. Spuneți-mi cum să o numesc următoarea facultate care să o propune săptămâna viitoare. Înțelegeți? După Toate cum la spun, timpul lor, despre buget acest nu subiect, permite, alo. Domnule- Dați-mi dumneavoastră un teren Domnule unde pot să primar, fac un am liceu. oferit două variante și Ce astăzi variante? ați discutat Ia amândouă. spuneți. Acum, amendamentul meu este legat de De ce? faptul că apelul de proiecte pentru Nu construirea s-a și început, dotarea doamnă, deci liceelor nu se este un apel de deschide proiecte. pe Deocamdată 20. este ghidul, este un ghid acum. Dacă Ați nu spus, știți, domnule citiți mai primar? bine. Este un ghid, nu este niciun apel de proiecte. Este un ghid Domnule acum. primar, ați primit în urmă cu o Vă săptămână rog frumos. Deci dovada nu... din partea consilierilor locali PMP, dovada de pe site-ul Doamna Adesagă, Agenției lăsați să vă Regionale răspundă. pentru Deci v-am zis să vă București. răspund. În primul rând, dumneavoastră, localizați-mi un teren unde pot să Am fac dat. un liceu astăzi. Spuneți-mi unde. V-am dat această Deci variantă. liceul trebuie făcut undeva într-o zonă unde să fie accesibilă la toți copiii din oraș. Nu putem să-l facem pe o stradă lăturanică, un liceu. Liceul trebuie făcut pe o stradă principală, să aibă acces STB-ul la el, să aibă acces mașinile la el. Nu așa facem de dragul, facem un liceu în fundătura străzii nu știu care, de dragul că facem liceu. Nu ți aprobă dacă nu are într-o zonă să fie zonă unde să poată să ajungă toți copiii acolo. Bun, atunci hai să facem așa, domnule primar. Odată, Facem haideți cum să vă vreți lămuresc. dumneavoastră, doamnă, Apelul că de te-am proiecte. înțeles. Pun la vot Apelul- amendamentul dumneavoastră. Da. Da? Amendamentul este studiu de fezabilitate, construire și dotare liceu tehnologic pentru a putea depune cerere de finanțare. Pe Am 22 noiembrie, adică peste 2 zile, se deschide apelul de Nu se proiecte. deschide Prin niciun apel peste fondul- 2 zile. Da. Ba da, domnule primar, președinte, supun la vot domnule amendamentul. primar, Am înțeles v-am trimis amendamentul. dovada pe Da. mail. SF-ul trebuie să faci Iar să ai un în- teren
ca să faci SF-ul Iar în ăsta? ceea ce privește terenul, Doamna noi v-am Adesacă, dacă propus nu știți, vă terenul de învăț pe eu. strada Ca să Salciei. să faci un SF, Dumneavoastră ne-ați... trebuie să ai un domnule- teren. Ca să Corect. faci un SF, trebuie să ai Doamna un teren Adesacă. pe care faci liceu. Liceul ăsta nu se Corect. face în copac. Da? Corect, domnule Corect. primar. Și atunci Liceul SF-ul acesta unde se facem? face pe un Unde teren. facem SF-ul? Spuneți-mi terenul. Noi v-am propus terenul Păi- de pe strada Salcii, Păi acela cum care să este fac pe închiriat Salcii? pe o Salcii sumă unde ajunge derizorie. Salcii? Salcii are vreo Acum, legătură? Dumneavoastră ne Doamna spuneți să vă Adesacă, vă rog identificăm noi frumos, teren, dar dumneavoastră când știți v-am că asta cerut a spus, registru, vă aștept când la v-am ședința cerut următoare cu registru cu numele străzile, facultății care o să o propun. domnule primar, când v-am Numele cerut facultății care o propun. Doamna lista Adesacă, terenurilor pe care le doamna deține Adesacă, vă iau orașul cuvântul, supun la Bragadiru, ne-ați spus amendamentul. că este în actualizare. Doamna Adesacă, Deocamdată Noi să nu ne știm terminăm care sunt școlile care să terenurile le deținute începem. de primărie, pentru că dumneavoastră nu Trebuie ne să ne dați terminăm aceste școlile care informații. le începem. Școlile, grădinițele care sunt destule la număr, da? Și o să De ce facem să și liceu, pierdem toate fonduri la timpul europene lor. când am putea În să 3 facem ani de primul zile liceu pe am fonduri executat europene? destule pentru învățământ. vă iau cuvântul, doamna Adesacă, și supun la vot amendamentul. Da. Supun la vot, domnul Ancu. Amendamentul doamna Adesacă. Împotrivă. Doamna Cosmeci. Pentru că noi am propus un parc în zona Salciei, ne vom abține de la acest Am înțeles amendament. votul dumneavoastră, vă abțineți. Doamna Adesacă. Pentru. Domnul Dicu. Împotrivă. Doamna Dragnea. Împotrivă. Domnul Dumitrescu. Împotrivă. Domnul Dumitru. Împotrivă. Domnul Fălan. Pentru. Domnul Fleșeriu. Pentru. Domnul Grecu. Împotrivă. Domnul Lazar. Împotrivă. Domnul Mozara. Voi vota împotrivă și aș dori să motivez și votul, dacă îmi permiteți un minut. Deși consider că e importantă construcția unui liceu în Bragadiru, totodată cred că un astfel de proiect trebuie să fie bine fundamentat și să aibă la bază niște studii aprofundate, solide. Și Mulțumesc în frumos. momentul de față, doamna Teodorescu nu a venit cu argumentele necesare. Consider că Mulțumesc mult. Domnul Mozara, asta solicitam, un studiu de fezabilitate. Domnul Oprea, Nu pot suntem să la fac vot acum. documentație. Domnul Oprea. Împotrivă. Nu am nicio Împotrivă. Da, mă calitate. refeream inclusiv, Domnul mă refeream Pazachia. inclusiv la... Domnul Pazachia, continuăm votul. Nu v-am dat Împotrivă. Domnul Petre. Împotrivă. Șerban. Împotrivă. Domnul Untaru. Pentru. Și votul meu este împotrivă. V-aș ruga, de acum încolo, dacă nu vă dau cuvântul, cum a cerut domnul Mozara și l-am rugat, să nu mai interveniți peste cei care vorbesc, da? Cam să vă iau cuvântul. Fiindcă am posibilitatea asta. Deci, supunem la vot, nu, cum era domnul Untaru, voia să Să propun și eu un amendament, vă ascult. și anume includerea în proiectul de extindere a iluminatului public a străzilor dintre Glii și Crișu Repede preluate de către primărie. Vă răspund eu acum, tot așa, în bugetul pe anul 2025, veți găsi și aceste străzi cu iluminat, cu asfalt, cu trotuare. Anul trecut am reușit și pentru ele am făcut o parte din canalizare, o parte din apa pluvială și anul viitor vom termina lucrările cu asfalt, cu iluminat, cu tot. Le veți găsi în bugetul pe anul 2025. Mai mențineți amendamentul, domnul? Nu mai mențin încă o întrebare, pentru că domnul primar a spus despre canalizare pe acele străzi. La buget. Domnul președinte, vorbim de rectificare sau de... Lăsați-l să răspundă, dacă e la obiect, la rectificare, sunt de acord. da, Vorbiți, domnul lăsați-l să Untaru. răspundă Spune, domnul că Untaru. răspund. Da, vreau să întreb și dacă au fost preluate de apă canal Ilfov, dacă s-au rezolvat acele probleme cu... Au fost preluate în proporție de 90%, mai sunt niște date tehnice care trebuie rezolvate la niște cămine în interiorul lor. Se va rezolva, sigur, în maxim o săptămână se va rezolva. Mulțumesc, domnul primar. Bine. Supun la vot proiectul numărul 1. Cine este pentru? Domnul Ancu. Pentru. Doamna Cosmeci. Pentru. Doamna Desagă. Pentru. Domnul Dicu. Pentru. Doamna Dragnea. Pentru. Domnul Dumitrescu. Pentru. Domnul Dumitru. Pentru. Domnul Fălan.
Pentru și aș avea rugămintea, domnul primar, dacă poate să mai rămână câteva minute după ce terminăm toate proiectele de votat. Mulțumesc. Asta vom vedea dacă nu are alte Nu, probleme. vă anunț că nu pot, trebuie să merg la Ministerul Dezvoltării în regim de urgență, că intru într-o comisie pentru spitalul dispensar din Vatra Satului. Domnul Fleșeriu, Pentru. domnul Grecu, Pentru. domnul Lazar, Pentru. domnul Muzara, domnul Muzara. Nu vă aud. Mulțumesc. Domnul Oprea, Pentru. domnul Pațachia, Pentru. domnul Petre, Pentru. Șerban, Pentru. domnul Untaru. Pentru. Și votul meu de asemenea este pentru. Voi da citire proiectul numărul 2 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind aprobarea contului de execuție bugetară pe venituri și cheltuieli a bugetului orașului Bragadiu, județul Ilfov, la trimestrul al 3-lea 2024, la propunerea domnului primar Lupulescu Gabriel. Văd că nu sunt lor de poziție. Supun la vot domnul Ancu, Pentru. doamna Cosmeci, Pentru. doamna Desagă, Pentru. domnul Dicu, Pentru. doamna Dragnea, Pentru. doamna Dumitrescu, domnul Dumitru, Pentru. domnul Fălan, Pentru. domnul Fleșeriu, Pentru. domnul Grecu, Pentru. domnul Lazar, Pentru. domnul Mozara, Pentru. domnul Oprea, Pentru. domnul Pațachia, Pentru. domnul Petre, Pentru. doamna Șerban, Pentru. domnul Untaru. Pentru. Și de asemenea și votul meu este pentru. Voi trece la proiectul. Facem ședința. Trebuie să anunț asta în ședință. Da, anunțați că ședința se va ține. Mă anunț acum doamna contabil. Spuneți dumneavoastră mai cel mai bine. Bună ziua! Conform legii 273, până pe data de 15 decembrie va trebui să aprobăm contul de execuție în regim anticipat, pentru că noi îl aprobăm pe 15, însă anul financiar se termină pe 31. Motiv pentru care va trebui să ne întrunim, să vă întâlnim din nou în ședință de Consiliul Local. 12 am zis. Probabil că va fi pe 12 decembrie, Pe într-o joi. 12 decembrie va fi ședința din decembrie, ca să știți, ca să facem execuția și rectificarea. Am înțeles. Asta a vrut să vă anunțe doamna contabil și domnul primar aici. Trecem la proiectul numărul 3 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind modificarea articolului 1 a hotărârii de Consiliu numărul 44 din 22/4/2021 privind trecerea în domeniul public al orașului Bragadiru a drumurilor de exploatare DE76/2, DE77/2 la propunerea domnului primar Lupulescu Gabriel. Bun, văd că nu sunt lor de poziții. Supun la vot. Cine este pentru? Domnul Ancu? Pentru. Doamna Cosmeci? Pentru. Doamna Desagă? Pentru. Domnul Dicu? Pentru. Doamna Dragnea? Pentru. Domnul Dumitrescu? Pentru. Domnul Dumitru? Pentru. Domnul Fălan? Pentru. Domnul Fleșeriu? Pentru. Domnul Grecu? Pentru. Domnul Lazar? Pentru. Domnul Mozara? Pentru. Domnul Oprea? Pentru. Domnul Pațachia? Pentru. Domnul Petre? Pentru. Doamna Șerban? Pentru. Domnul Untaru? Pentru. De asemenea și votul meu este pentru. Trecem la proiectul numărul 4 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind modificarea articolul 1 a HL numărul 67 din 29/07/2021 privind aprobarea atribuirii de denumire a unor străzi nou create în orașul Bragadiu, județul Ilfov, la propunerea domnului primar Lupulescu Gabriel. Văd că nu sunt lor de poziție, deci supunem la vot. Cine este pentru? Domnul Ancu? Pentru.
Doamna Cosmeci, Pentru. doamna Desagă, Pentru. domnul Dicu, Pentru. doamna Dragnea, Pentru. domnul Dumitrescu, Pentru. domnul Dumitru, domnul Dumitru Adrian, Pentru. domnul Fălan, Pentru. domnul Fleșeriu, Pentru. domnul Grecu, Pentru. domnul Lazar, Pentru. domnul Mozara, Pentru. domnul Oprea, Pentru. domnul Pațachia, Pentru. domnul Petre, Pentru. doamna Șerban, Pentru. domnul Montaru. Pentru. De asemenea, votul meu este pentru. Trecem la următorul proiect. Numărul 5. Proiect de hotărâre privind atestarea apartenenței la domeniul privat și domeniul public al UAT Oraș Bragadiru și înscrierea definitivă în cartea funciară în favoarea UAT Oraș Bragadiru a imobilului teren intravilan în suprafață de 1382 m², situat în Tarlaua 25, parcela 107/9 spre Oraș Bragadiru, județ Ilfov, la propunerea domnului primar Lupulescu Gabriel. Da, domnul Montaru. Am Doar o votat de ridicat întrebare, mâna. vreau să știu care va fi funcțiunea acestei suprafețe preluate. Păi nu avem destinație, a intrat, așa cum spune și proiectul, în urma cadastrului sistematic, l-am preluat și a intrat în domeniul privat și public al orașului. Nu are nicio destinație momentan. Am înțeles. Mulțumesc. Eu aș avea o întrebare, dacă se poate. Cum suntem în stadiu cu această cadastrare? Mai durează? Avem un termen de finalizare a Din câte știu, cadastrării oraș? mai durează și inclusiv 2025 durează, au fost foarte multe suprapuneri, să le spun așa, că așa este termenul juridic, al unor parcele cu proprietățile cetățenilor, deci de aceea se durează. Nu că, și cum bine știți, Ilfovul e unul dintre județele care merge cel mai greu la OCPI, Registrul de Cadastru și Publicitate Imobiliară. Ăsta e și unul dintre motive. Încă o cerere și la urgență tot durează termene îndelungate. Deci acesta este unul dintre motive și legătura cu OCPI Ilfov. Dar nu numai, mă repet. Deci va dura, da. Mulțumesc. Supun la vot proiectul. Cine este pentru? Domnul Ancu? Pentru. Doamna Cosmeci? Pentru. Doamna Desagă? Pentru. Domnul Dicu? Pentru. Doamna Dragnea? Pentru. Domnul Dumitrescu? Pentru. Domnul Dumitru? Pentru. Domnul Fălan? Pentru. Domnul Fleșeriu? Pentru. Domnul Grecu? Pentru. Domnul Lazar? Pentru. Domnul Mozara? Pentru. Domnul Oprea? Pentru. Domnul Pațachia? Pentru. Domnul Petre? Pentru. Doamna Șerban? Pentru. Domnul Montaru? Pentru. Și votul meu de asemenea este pentru. Trecem la proiectul numărul 6 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind acceptarea de către Consiliul Local al orașului Bragadiru a sumelor stabilite cu titlu de spăgubire pentru terenurile aflate în proprietatea privată a orașului Bragadiru de Ilfov, aparținând orașului și afectate de construcția lucrării de utilitate publică la propunerea domnului primar Lupulescu Gabriel. Văd că nu sunt lor de poziție. Vom începe votul. Cine este pentru? Domnul Ancu? Pentru. Doamna Cosmeci? Pentru. Doamna Desagă? Pentru. Domnul Dicu? Pentru. Doamna Dragnea? Pentru. Domnul Dumitrescu? Pentru. Domnul Dumitru? Pentru. Domnul Făran? Pentru. Domnul Fleșeriu? Pentru. Domnul Grecu? Pentru. Domnul Lazar? Pentru. Domnul Mozara? Pentru. Domnul Oprea? Nu vă aud, domnul Oprea? Pentru. Mulțumesc. Domnul Pațachia? Pentru. Domnul Petre? Pentru. Domnul Șerban? Pentru. Domnul Montaru? Pentru. Și votul meu de asemenea este pentru. Următorul proiect, numărul 7. Proiect de hotărâre
privind aprobarea studiului de fezabilitate a indicatorilor tehnico-economici și a coridorului de expropriere pentru obiectivul modernizare și reabilitare strada Diamantului, tronson strada Cristalului, strada Jadului și strada Safirului, tronson strada Cristalului, strada Jadului, oraș Bragadiru, județul Ilfov, la propunerea domnului primar Lupulescu Gabriel. De asemenea, văd că nu sunt lor de poziție. Începem votul. Cine este pentru, domnul Ancu? Pentru. Doamna Cosmeci? Pentru. Doamna Desagă? Pentru. Domnul Dicu? Pentru. Doamna Dragnea? Pentru. Domnul Dumitrescu? Pentru. Domnul Dumitru? Pentru. Domnul Fălan? Pentru. Domnul Fleșeriu? Pentru. Domnul Grecu? Pentru. Domnul Lazar? Pentru. Domnul Muzara? Pentru. Domnul Oprea? Pentru. Domnul Pasachia? Pentru. Domnul Petre? Pentru. Doamna Șerban? Pentru. Domnul Untaru? Pentru. De asemenea, și votul meu este pentru. Trecem la următorul proiect, numărul 8. Proiect de hotărâre privind aprobarea studiului de fezabilitate, indicatorilor tehnico-economici și a coridorului de expropriere pentru obiectivul reîntregire strada Mugurului, oraș Bragadiru, județul Ilfov, la propunerea domnului primar Lupulescu Gabriel. Văd că nu Deci sunt aș avea o mențiune, dacă îmi permiteți, domnul președinte, special pentru domnul primar. În primul rând, apreciez modul în care s-au mișcat lucrurile la intersecția Ghiligeni cu Gladiorilor și sper că la fel se va întâmpla și pe strada Mungurelui. Acel tronson la care face referire proiectul de hotărâre de astăzi este un tronson foarte circulat dimineața, atunci când părinții merg cu copiii la școală, și vreau să vă asigurați că nu va fi perturbat traficul de lucrările care se vor desfășura acolo și că pe durata lucrărilor se poate circula, pentru că dacă veți închide acel tronson în timpul școlii, practic tot traficul se va muta pe Ghiligeni și veți bloca toată zona. Mulțumim de apreciere, dar nu se poate. Știți foarte bine. Orice lucrare avea și anumite restricții. Vor fi probabil pe ore, pe zile. Nu știu să vă spun acum în momentul ăsta. Da? Era o rugăminte către domnul primar, pentru că pe strada Ghiligeni... Domnul primar nu mai este în ședință. A trebuit să plece. Da, ideea e că atunci când s-a făcut lărgirea acelui colț Ghiligeni cu Gladiorilor, s-a putut face acest lucru și era rugămintea să se... Probabil că așa va fi. E în interesul cetățenilor. Am înțeles. Mulțumesc de mențiune. Să pun la vot. Cine este pentru? Domnul Ancu? Pentru. Doamna Cosmeci? Pentru. Doamna Desagă? Pentru. Domnul Dicu? Pentru. Doamna Dragnea? Pentru. Domnul Dumitrescu? Pentru. Domnul Dumitru? Pentru. Domnul Fălan? Domnul Fleșeriu? Pentru. Domnul Grecu? Pentru. Domnul Lazar? Domnul Lazar Andrei? Pentru. Domnul Mozara? Pentru. Domnul Oprea? Pentru. Domnul Pațachia? Pentru. Domnul Petre? Pentru. Doamna Șerban? Pentru. Domnul Untaru? Pentru. Și votul meu este de asemenea pentru. Trecem la proiectul următor, și anume proiectul numărul 9. Îi voi da citire. Proiect de hotărâre privind modificarea HCL numărul 148 din 28/12/2021, privind aprobarea declanșării procedurii de expropriere pentru cauză de utilitate publică de interes local privind obiectivul de investiții, modernizare și reabilitare străzi Diamantului, Toamnei, Iernei, Alunului, tronson strada prelungirea Ghencea Toamnei, Dantelei, Jadului, tronson strada Safirului, Bretea, șoseaua Alexandriei, Crișul Repede, oraș Bragadiru, județul Ilfov. Văd că nu sunt lor de poziție. Supunem la vot. Cine este pentru, domnul Ancu? Pentru. Doamna Cosmeci? Pentru. Doamna Desagă? Pentru. Domnul Dicu? Pentru. Doamna Dragnea? Pentru. Domnul Dumitrescu? Pentru. Domnul Dumitru? Pentru. Domnul Fălan? Pentru. Doamna Fleșeriu? Pentru. Domnul Grecu? Pentru. Domnul Lazar? Pentru. Domnul Mozara?
Domnul Mozara? Pentru. Domnul Oprea? Pentru. Domnul Pațachia? Pentru. Domnul Dumitru, închideți microfonul. Domnul Petre? Pentru. Doamna Șerban? Pentru. Domnul Untaru? Pentru. Și votul meu este de asemenea pentru. Trecem la proiectul numărul 10 de pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind îndreptarea erorii materiale din hotărârea Consiliului Local Oraș Bragadiru numărul 1 din 31/1/2011, județul Ilfov, la propunerea domnului primar Lupulescu Gabriel. Bun, nu sunt lor de poziție, supun la vot. Cine este pentru, domnul Ancu? Pentru. Doamna Cosmeci? Pentru. Doamna Desagă? Pentru. Domnul Dicu? Pentru. Doamna Dragnea? Pentru. Domnul Dumitrescu? Pentru. Domnul Dumitru? Pentru. Domnul Fălan? Pentru. Domnul Freșeriu? Pentru. Domnul Grecu? Pentru. Domnul Lazar? Domnul Lazar? Domnul Mozara? Pentru. Domnul Oprea? Pentru. Domnul Pațachia? Pentru. Domnul Petre? Pentru. Doamna Șerban? Pentru. Domnul Untaru? Pentru. Și votul meu este pentru. Mai întreb pe domnul Lazar odată. Ne aude? Domnul Lazar? Da, vă aud, domnul președinte. Am o problemă cu conexiunea. Pentru. Mulțumesc frumos. Unanimitatea a trecut pe acest proiect. Domnul președinte, o rugăminte. Cum să nu spuneți? Ați putea să băgați cele 3 proiecte cu 4 proiecte cu autorizațiile de taxe toate odată, că e același lucru. Sunt de acord cu dumneavoastră, aceeași propunere voiam și eu, dar îi rog pe colegi dacă sunt discuții pe aceste proiecte, pe următoarele 4, sunt cele cu autorizare taxi, să le spunem acum ca să nu în timpul votului să nu întrerupem. Dacă sunt lor de poziții sau ceva, opoziții sau eu știu, nu cred că sunt, dar e normal să-i întreb înainte. De acord, sunteți de acord? O să supun la vot toate cele 4 proiecte, adică 11, 12, 13 și 14, ca lup, într-un grup, dar dacă sunt la momentul votului, atunci eu știu ce să zic. Deci, proiectul numărul 11, 12, 13 și 14, supun la vot. Domnul Ancu. Pentru. Doamna Cosmeci. Pentru. Doamna Desagă. Pentru. Domnul Dicu. Pentru. Doamna Dragnea. Pentru. Domnul Dumitrescu. Pentru. Domnul Dumitru Adrian. Pentru. Domnul Fălan. Pentru. Domnul Freșeriu. Pentru. Domnul Grecu. Pentru. Domnul Lazar. Pentru. Domnul Mozara. Pentru. Domnul Oprea. Pentru. Domnul Pațachia. Pentru. Domnul Petre. Pentru. Doamna Șerban. Pentru. Domnul Untaru. Pentru la cele 4. Și votul meu este pentru. Vă mulțumesc. Am câștigat 4 apeluri, câteva minute. Trecem la proiectul numărul 15 de pe ordinea zi. Proiect de hotărâre privind modificarea statului de funcții al Unității Administrativ-Teritoriale Oraș Bragadiru, județul Ilfov, la propunerea domnului primar Lupulescu Gabriel. Da, domnul Freșeriu, vă ascult. Vă mulțumesc, domnul președinte. Aș dori să fac propunere la acest proiect pentru modificarea organigramei UAT Bragadiru și înființarea departamentului care să sprijine și să susțină asociațiile de proprietari de pe raza orașului O să Bragadiru. vă răspundă doamna secretar, uite, e lângă mine și vrea să vă răspundă, dacă îmi permiteți. Vă rog, vă rog. Pentru reorganizarea se face la 6 luni. Am avut reorganizare în luna septembrie și pentru asociațiile de proprietari, în cadrul serviciului de registru agricol, există deja format compartiment privind asociațiile de proprietari. Deci activitatea este reglementată în cadrul instituției, nu este pe din afară. La momentul ăsta nu avem ce reorganizare să facem.
Cine anume se Câte ocupă, persoane dacă îmi permiteți? lucrează? Vorbiți unul peste altul și nu va da nimeni cuvântul. Înscrieți-vă la cuvânt și vă dau cuvântul. Nu am înțeles nimic. 2 persoane sunt, doamnă, care lucrează. Nu, dar nu i-am dat cuvântul. Deci nu are aici, avem posibilitatea și e normal și îți dau cuvânt, dar nu putem vorbi unul peste altul. Spuneți, domnul ministru Adrian. Aveți ridicată mâna, că doriți să luați cuvântul. Nu, a rămas de data trecută. Mulțumesc. În regulă. Mai sunt discuții pe proiect? Dacă îmi permiteți o rugăminte pentru doamna secretar, dacă putem să Dacă are primim legătură și... cu obiectul proiectului, de acord. Are legătură cu mențiunea domnului Fleșiriu. Dacă putem să primim și noi fișele de post sau responsabilitățile acelui departament, să știm și ce responsabilități au, să putem să transmitem către asociațiile care ne-au cerut suport. Dar întotdeauna asociațiile de proprietari au avut tot suportul din partea instituției. Am înțeles, dar au fost asociații care s-au adresat, către noi și n-am știut către ce să direcționăm. Și atunci de aici a venit această propunere a colegului meu. O solicitare scrisă conform prevederilor codului administrativ și vă eliberăm documentele. Bine, vom face această solicitare. Mulțumesc. Mai sunt lor de poziție? Da. Spune, există o legătură directă cu cetățenii din partea acestui departament? Adică o adresă de mail la care aceștia se adreseze, un număr de telefon la care aceștia ar putea să se adreseze. Eu sunt președinte asociației de proprietari, eu am avut o problemă foarte mare cu asociația mea în urmă cu 3 ani de zile și nu am avut o persoană care să cunoască legea 196 pe 2018 și să mă susțină. Am înțeles poziția noastră, dar eu spun că instituțional există legătura cu cetățenii pe toate capitolele, nu numai pe aspectul ăsta, din câte cunosc Dar eu. nu există o adresă de mail dedicată acestui departament unde cetățeanul să se poată adresa în mod direct. Da, eu cred că la registratură se poate. Bine, doamna secretară, vă răspunde. Noi avem ca și adresă de mail pe care cetățenii pot transmite toate solicitările și pe care le au registratura instituției. În mod normal, pe registratură, pentru că aceste solicitări trebuiesc înregistrate și repartizate în cadrul serviciului competent pentru soluționarea problemei expuse de cetățean. Eu vă înțeleg, dar registratura, din păcate, nu mai dă număr de registrare. Sunt mai multe probleme acolo. Nu dau număr de înregistrare? Cum să nu dea număr? Nu dau. Eu am o solicitare trimisă de joia trecută și nici până astăzi nu am primit un număr de registrare pentru iluminat public pe strada Lunului. Da, e altă discuție. Vorbim strict de departamentul de asociații de proprietari, nu ți se răspunde. Deci departamentul de asociații de proprietari nu are cum să aibă o registratură separată, pentru că nu este o direcție cu personalitate juridică. Toate documentele care intră în instituție, acolo unde serviciile, direcțiile n-au personalitate juridică, intră pe registratura instituției. Dacă dumneavoastră spuneți că nu se dau numere de registrare, vom lua măsuri pentru această Nu am auzit până acum situația asta, dar nu am auzit să nu se dea număr de înregistrare la vă pot dovedi, nu vorbim asumat, nu vorbim. Eu vă spun, doamna secretar, că și eu, în calitate de președinte al unei asociații de proprietari, am primit solicitări și nu am primit. Ridicați mâna și vă dau cuvântul. Nu am cum, nu funcționează această opțiune pe telefon. Dați-vă cerul la începutul ședinței acel cod să mă pot loga pe calculator. Nu l-am primit, din păcate funcționez cu ce am la îndemână. În regulă. Supun la vot proiectul numărul 15. Domnul Ancu. Pentru. Doamna Cosmeci. Pentru. Doamna Desagă. Pentru. Domnul Dicu. Pentru. Doamna Dragnea. Pentru. Domnul Dumitrescu. Pentru. Domnul Dumitru. Pentru. Domnul Fălan. Pentru. Domnul Fleșeriu. Pentru. Domnul Grecu. Pentru. Domnul Lazar. Pentru. Domnul Muzara. Pentru. Domnul Oprea. Pentru. Domnul Pațachia. Pentru. Domnul Petre. Pentru. Doamna Șerban. Pentru. Domnul Untaru. Pentru. De asemenea și votul meu este pentru. Mulțumesc. Trecem la ultimul proiect de pe ordinea zi.
16. Proiect de hotărâre privind modificarea art 8 din regulamentul privind acordarea normei de hrană personalului din cadrul Direcției Poliției Locale a orașului Bragadiru, județ Ilfov, aprobat prin HCL numărul 143 din 28/9/2018, la propunerea domnului primar Lupulescu Gabriel. Văd că nu sunt lor de poziție. Să punem la vot. Domnul Ancu? Pentru. Doamna Cosmeci? Pentru. Doamna Desagă? Pentru. Domnul Dicu? Pentru. Domnul Dragnea? Pentru. Domnul Dumitrescu? Pentru. Domnul Dumitru Adrian? Pentru. Domnul Falan? Votul meu să fie pentru. Am rugămintea, după ce supuneți la vot acest proiect, să mai rămână, doamna secretar, 30 de secunde, am nevoie. Mulțumesc. Păi nu avem cu că mai avem lucrări curente. O să rămână până la sfârșit, Să nu doamna secretar, nu închideți, poate pleca. asta voiam să nu închideți Doamna, ședința înainte să pun și eu să pun și o Falan, întrebare. Mulțumesc. am închis ședința. Doamna secretar nu poate pleca până nu se termină ședința. E logic, firesc. Bun. Eram la domnul Falan. Domnul Fleșeriu? Pentru. Domnul Grecu? Pentru. Domnul Lazar? Pentru. Domnul Mozara? Domnul Oprea? Pentru. Domnul Pațachia? Pentru. Domnul Petre? Pentru. Domnul Șerban? Pentru. Domnul Untaru? Pentru. Și votul meu este pentru. Mulțumesc frumos. Sunt lucrări curente. O să rog pe doamna secretar să dea citire. Sunt câteva lucrări curente și să luăm act la unele și la unele să supunem la vot. Societatea 3 de control SRL, care deține o suprafață de 6 metri pătrați în parcul de agrement unde are amplasată o rulotă comercială, dorește prelungirea contractului pe o perioadă de 5 ani. Este la zi cu plata taxelor, nu are de plătit, nu are restanțe. Asta votăm să luăm act. Păi, Votăm atunci. Atunci supunem la vot. Domnul Ancu, poziția noastră. Pentru. Doamna Cosmeci. Pentru. Doamna Desagă. Pentru. Domnul Dicu. Pentru. Doamna Dragnea. Pentru. Domnul Dumitrescu. Pentru. Domnul Dumitru. Pentru. Domnul Falan. Pentru. Domnul Fleșeriu. Pentru. Domnul Grecu. Pentru. Domnul Lazar. Pentru. Domnul Mozara. Pentru. Domnul Oprea. Pentru. Domnul Pațachia. Pentru. Domnul Petre. Pentru. Domnul Șerban. Pentru. Domnul Untaru. Pentru, dacă Mulțumesc. Și votul meu este pentru. Mulțumesc. Trecem la următoarea lucrare. Asociația Vis cu Ca Iubire și Copii. Este vorba despre societatea care a avut acei ponei în parcul de agrement. Are depusă cererea din luna septembrie, dar pentru că nu s-a ținut ședința de Consiliu Local, solicită rezilierea contractului începând cu data de 1/10/2018. Are plătite taxele la zi, nu are nicio restanță, nu are. Deci vrea rezilierea contractului, sunt la zi, sunt 1/10, pentru că nu am avut ședință de Consiliu pe octombrie și da, Dumnezeu vă spun dinainte că votul meu este pentru, dar vom lua cu domnul Ancu. Septembrie. Domnul Ancu. Pentru. Doamna Cosmeci. Pentru. Doamna Desagă. Pentru. Domnul Dicu. Pentru. Doamna Dragnea. Pentru. Domnul Dumitrescu. Pentru. Domnul Dumitru. Pentru. Domnul Falan. Pentru. Domnul Fleșeriu. Pentru. Domnul Grecu. Pentru. Domnul Lazar. Pentru. Domnul Mozara. Domnul Oprea. Pentru. Domnul Pațachia. Pentru. Domnul Petre. Pentru. Doamna Șerban. Pentru. Domnul Untaru. Pentru. Și votul meu e pentru. Mulțumesc. Altă lucrare curentă?
Parohia Sfântul Apostol Andrei solicită un sprijin financiar în sumă de 100.000 de lei pentru lucrările de la biserica ce se află în construcție. Acesta va intra, dacă sunteți de acord, pe ședința de luna următoare. Supunem la vot domnul Ancu, Pentru. doamna Cosmeci, Ce anume supunem la vot? că vom fi de acord pe proiectul de luna viitoare să facem un proiect să Facem proiect. 100.000 de lei pentru Biserica Sfântul Andrei. Cea din cartierul la Da, dumneavoastră. da, știu despre ce este vorba. Ok, pentru. Mulțumesc. Domnul Dicu, M-ați omis pe mine. doamna Dragnea, M-ați omis, domnule președinte. doamna de Sagă, scuzați-mă. Nu m-a strigat. Întrebarea era: se face ca proiect distinct sau se trece la rectificarea de pe 12? Dacă este pe luna decembrie, se face proiect distinct, nu e la rectificare. Ok, pentru. În regulă. Nu mai știu unde. Doamna Dragnea, am strigat? Pentru. Mulțumesc. Domnul Dumitrescu, Pentru. domnul Dumitru, Pentru. domnul Fălan, Pentru. domnul Freșeriu, Pentru. domnul Grecu, Pentru. domnul Lazar, Pentru. domnul Mozara, domnul Oprea, Pentru. domnul Pățachia, Pentru. domnul Petre, Pentru. domnul Șerban, Pentru. domnul Montaru Pentru. și votul meu este de asemenea pentru. Deci, la următoarea. Avem raportul privind calitatea învățământului de la unitățile de învățământ, școala gimnazială numărul 1 și grădinița numărul 1. O să vi le punem pe adresa de mail să le vedeți. La acestea nu trebuie să votați, trebuie decât să luați aminte Am act de rapoartele grădiniței și școlii. Dacă ne vor fi puse la dispoziție, mulțumim frumos. Mai departe. Mai rămâne. A fost primul. E în regulă. Am înțeles că mai era o luare de cuvânt a unui coleg. Eu aveam o rugăminte pentru doamna secretar, pentru că nu este domnul primar, pentru că a spus că pe 15 va publica informații cu privire la ceea ce își dorește să realizeze în 2025. Rugămintea mea este să menționeze acolo data la care estimează că încep lucrările, respectiv data la care se estimează că vor fi încheiate, ca să putem să informăm în consecință și cetățenii care ne întreabă cu privire la diverse proiecte care au fost propuse de-a lungul timpului. Da, o să-i aducem la cunoștință, domnule. Mulțumesc, atât voiam să spun. Da, domnul Untaru. Vă ascult. Domnul Untaru, aveți mâna ridicată. Doar că e microfonul mobil. Domnule președinte, mi-aș fi dorit să fiu rămâne domnul primar, înțeleg motivele pentru care a plecat. Aș avea câteva întrebări la care sper să-mi puteți oferi dumneavoastră sau doamna secretar un răspuns. Prima ar fi legată de stadiul reluării lucrărilor de extindere a canalizării, proiectul ACI. Din câte eu nu am cunoștințe, rugăminte faceți scris la achiziții publice, uite, șoptește doamna secretarul. Chiar nu știu, nu știm niciunul dintre noi. Am înțeles. Ok, o altă întrebare, dacă aveți cunoștință despre când estimați că s-ar lansa licitația pentru extinderea rețelei de apă și canalizare prin PNRR? Aceeași rugăminte la dumneavoastră, chiar nu pricep. Ok. La fel, legat de predarea terenului către Apa Canal Ilfov pentru aducțiunea aceea a Apa Nova în cartierul Independenței. Același răspuns, din păcate. Nu sunt nici abilitat și nici nu cunosc. Am înțeles. Un alt aspect este legat de o solicitare făcută acum câteva luni de către mine în ședință publică. Am revenit de mai multe ori, undeva la 5 solicitări, cred că sunt în total, fie verbale, fie scrise. Dacă vă amintiți, chiar dumneavoastră erați președinte de ședință la momentul respectiv. Pentru prezența reprezentanților firmei de salubritate, Blue Planet, în ședința Consiliului Local.
Între Da. timp am făcut câteva sesizări și către această Vă pot răspunde eu, da. autoritate. Da, o să aștept răspunsul. Rugămintea e să-mi duc până la capăt ideea, să vă aduc la cunoștință o situație. Am făcut o solicitare către acea societate și anume solicitarea de intrare în legalitate. Încă de la începutul contractului, societatea nu respectă regulamentul de salubritate al orașului Bragadiru, încheiind cu asociații de proprietari contracte de colectare a gunoiului menajer cu o frecvență de o ridicare pe săptămână, ceea ce contravine, după cum vă spuneam, Încă de regulamentul. atunci când ați făcut această solicitare, am luat legătura cu responsabilii din primărie și îmi spun că nu au nicio cerere la niciun cetățean. Chiar sunt îndetuit și obligat să vă răspund că nu există nicio cerere sau nicio plângere, să spun mai exact, împotriva operatorului de salubritate. Înseamnă că avem o problemă. Deci Există o avem o problemă. solicitare. Dumneavoastră, cred Există că o nu vă convenea nici de solicitare. salservă înainte și acum nici ăștia care sunt nu buni, foarte buni. Din opinia mea acum. Eu văd curățenie în oraș, dar ca să găsim, e părerea mea, nod în papură, trebuie să găsim un motiv. Deci opinia mea, și mă repet, nu e cazul să-i aducem pe cei de la operatorul în nicio ședință, având în vedere că nu există nicio cerere, nicio plângere a niciun cetățean, nicio asociație. Există una trimisă chiar de către noi consilierii locali PMP. Păi, asta consilierul local trimiteți, dar nu e niciun cetățean nemulțumit, nicio asociație, asta vă spun. Domnul președinte, dacă îmi permiteți, au fost transmise niște notificări care necesită niște explicații. Au fost transmise notificări către toți abonații celor de la Blue Planet. Și în momentul de față nu știm exact ce vor presupune acele modificări ale serviciilor operatorului de salubritate. Avem nevoie de niște clarificări și era bine să avem o discuție, nu să trimitem adrese și să facem ping-pong la 30 de zile în condițiile în care salubristul Asta își e doar dorește să poziția noastră, implementeze. domnul Fălan. Deci, Păi, mă repet, salubristul își cred dorește că să n-ați implementeze înțeles, cu 1 nu vorbiți ianuarie. peste mine, v-am dat cuvântul fără să aveți... Nu m-ați lăsat să termin ideea, domnul Hai, Nevoie. spuneți ideea, spuneți. Vă ascult. Păi, nu, am terminat ideea. În condițiile în care la 1 ianuarie salubristul își dorește să schimbe modul în care lucrează, noi trebuie să știm cum își dorește să facă acea schimbare. Iar în momentul de față sunt foarte multe întrebări. Cetățenii vin către noi, ne adresează întrebări Da, la normal care că noi nu avem dumneavoastră răspunsuri. aveți o registratură la PMP acolo, iar noi celălalt primărie, mă repet, nu este nicio plângere, nicio solicitare din partea niciunui cetățean, da? Punct, am încheiat subiectul. Alte aspecte. Domnule președinte, Vă ascult, domnul Untaru. V-am ascultat și v-am mai spus, nu există nicio plângere, nicio cerere. atât în Am calitate, verificat încă de acum 3 luni de zile cererea noastră. e vorba de o solicitare transmisă în data de 9 octombrie 2024, ora Nu, mă refeream la poziția noastră 15:27. din ședința de Consiliul Local. A zis că cetățenii vin la dumneavoastră, toți vin la registratura PMP-ului și depun acolo plângeri. Spuneți, vă ascult. Domnule președinte, avem atât calitate de Consiliul Local cât și cetățeni. De cetățean. Atât încât, din cele două calități, noi sesizăm o nerespectare a unui regulament al orașului Bragadiru, nu putem spune că ar trebui să mai vină altcineva care să sesizeze. Da? Nerespectarea unei legi e nerespectarea unei legi, punct. Odată ce Asta e lege? Nu știam că există lege. Că de lege... Da, e o lege la nivel local. O hotărâre a Consiliului Local. O hotărâre e lege, da, în sfârșit. E o lege aplicabilă la nivel local. Am înțeles. Alte lor de poziții mai sunt? Da, doamna Desac. Vă ascult. Aveam la fel câteva întrebări, tot ca urmare a discuțiilor pe care le-am avut cu cetățenii. Cu cetățenii, care știu. către noi, vă ascult. cetățenii. La registratura PMP. Domnul Dumitru Adrian, nu v-am dat cuvântul, domnul Dumitru Adrian. Noi avem o adresă de mail publică, se numește consilier@bragadirumeu.ro, unde oamenii ne scriu. Avem un număr de WhatsApp public. De ce nu se adresează primăriei, doamna Desagă? De ce nu se adresează primăriei acești cetățeni? Se adresează numai dumneavoastră, că vă cunosc Pentru că cetățenii au observat că oricum dinspre primărie nu primesc răspunsuri, nu sunt băgați în seamă. Și automat că se adresează nouă facem campanie, iar în ședința de Consiliu facem campanie. Mă repet, am verificat la registratură, lăsați-mă să vă răspund acum, am verificat, nu există nicio plângere, nicio solicitare, o luăm de la capăt, doar ca să ne aflăm că în discuție astăzi. Domnule președinte, tocmai v-am spus că am primit și v-am spus data când am primit acea solicitare. Dumneavoastră îmi spuneți că în octombrie, eu mă referam la cea veche. Nu, păi sunt și mai vechi, bineînțeles. Sunt, poate le aveți dumneavoastră, doamnă Desagă. Domnul Freșeriu, vă ascult. Da.
Când va fi finalizată grădinița din Strada Unirii? Era prima întrebare. Pentru domnul primar, pe care îl așteptam să rămână în ședință. Am înțeles, a plecat. La primăvară, doamnă. La toamnă va fi funcțională. Bun. A fost emis ordinul de începere a lucrărilor la școala din Strada Gliei? Și liceul îi dăm drumul la primăvară, doamna de Sagă, după dumneavoastră. Și o A fost facultate. început ordinul de proiectare. Uite, lăsați-l pe domnul Dumitru, că se pare că discută mai mult cu domnul primar și are informații. Măcar să aflăm și noi lucrurile. El s-a ocupat personal de Așa. lucrările la grădinițe. Consilier benevol la acea școală, să știți. Se vor lua măsuri pentru asigurarea transportului elevilor în siguranță? Pentru că avem niște... Deja avem până acum 6 microbuze. La început spuneați că n-am băgat în stația nu știu care. Am adus 6 microbuze și acum ne întrebați dacă vor fi 8, vor fi 10 microbuze. Asta întotdeauna, spunea bine domnul primar. Eu vorbesc foarte serios. Deci nu vorbiți peste mine. Eu v-am lăsat să vorbiți, să vă spuneți punctul de vedere. Deci dacă vor fi, normal că vor fi mijloace de transport. Deja sunt mijloace de transport și STB-ul trece pe la școala nouă care este înființată în cartierul nostru Independenței. Va trece, că momentan... Va trece, bine. Asta vreau să întreb. Domnul președinte, doamna de Sagă, că azi va mai primi un microbuz electric pentru transportul școlarilor. Am cunoștință că azi am venit cu un microbuz nou pentru doamna de Sagă, răspunsul. Bun. Vreau să înțelegeți că nevoia de transport nu este doar pentru clasele de pregătitoare și clasa 1, dar pentru cei de la liceu și de la facultate, am înțeles. Încă un răspuns pentru doamna de Sagă. Nu mai induce cetățenii în eroare. Nu se vede cerul prin tavanul școlii modulare. Da. Nu se vede cerul prin tavanul școlii modulare. Domnul Freșeriu, hai nu intrăm în polemici de-astea. Domnul Freșeriu. Exact cum ați afirmat pe grupurile școlii. Da. La ce moment? Când era încă în lucru. Da. Ca să ne facem de lucru. Domnul Freșeriu, mai vreți să adăugați ceva, scuze? Da, am câteva întrebări care sunt adresate de către vecinii mei din zona unde locuiesc. Se poate? Vă rog, ascult. Păi da, v-am dat cuvântul. Una dintre ele. Când se lansează licitația pentru executarea lucrărilor de construire a școlii din Strada Toamnei? Aveți idee să răspundeți? Nu vă pot răspunde, dar formulați în scris și vă vom răspunde. Domnul primar a plecat, nu mai este aici și sigur vă răspundea. Mai scurt, okay. Întrebări. A doua. Veți demara procedura de expropiere pentru crearea unui nou drum de legătură între prelungirea Ghencea a lunului Cireșar? Da, sigur, 100%. Sunt sigur, 100% vă confirm aici în ședință. Știu că și domnul primar a spus în ultima ședință, numai că nu a specificat când anume. Deci v-a spus domnul primar în ultima ședință și... Da. Vecinii mă întreabă lucrul acesta. În decembrie. Da? Ok, mulțumesc. A treia întrebare, când se va face recepția străzilor Iernii, Toamnei și Rahovei? Străzi noi modernizate anul acesta. Da, probabil că în prima parte a anului viitor se vor da, recepție. Nu se poate circula fără recepție? Nu, i-am răspuns, nu, există niște lucrări, domnul Adrian, care trebuie făcute de către UAT Bragadiru și nu se pot efectua decât dacă se va face recepția lucrării. V-am răspuns la întrebare. Mai sunt alte întrebări, domnul Freșeriu? Una singură mai am și am terminat. Este nevoie, în continuarea penultimei întrebări, așa vine aceasta. Este nevoie de treceri de pietoni supraînălțate pe mai multe străzi, de exemplu, a lunului, Iernii și Toamnei. Se vor face, v-a răspuns domnul primar în prima parte că pe toate străzile vor fi treceri de pietoni și sigur se vor face, 100%, da? Da, vorbim de Iernii și Toamnei, care sunt noi modernizate, trebuie recepționate și probabil după aceea după recepție, nu se poate până în recepție să face aceste modificări. Ok, dar în cazul străzii a lunului nu este cazul. Pentru că nu s-a modernizat, nu s-a făcut nimic. După ce intră în modernizare, normal, e firesc să fie așa, e logic. Și până atunci, ok, dar până atunci se poate face ceva pe strada lunului, pentru că în dreptul numărului 46-50, respectiv numărul 45, există un magazin... Cu cerere la primărie, vă răspund înainte de a termina asta întrebare. Cu cerere, sigur se vor face, probabil vor lua în acte ele și se vor pune în discuție, normal, Consiliului, dacă va fi cazul. Vedem, dacă nu... Da, sunt foarte mulți copii în zonă și de aceea. Deci, practic, îmi recomandați să fac o solicitare. Mi se pare corect să faceți o solicitare. Ce să... Putem face doar o discuție noi în ședință?
Aici am ședința de Consiliu. Nu trebuie să o solicitare scrisă. Ok, domnul președinte, vă mulțumesc frumos. Domnul președinte, dacă îmi mai permiteți, că am văzut că domnul Dumitru e foarte bine informat, voiam să mă întreb referitor la... Că nu ridică mâna, că nu poate, că nu are aplicație. Domnul Bălan, spuneți. Da, nu pot, îmi pare rău, nu funcționează această funcționalitate la Zoom-ul meu. Cine sunteți, da? Da, voiam să întreb referitor la rutele de transport. În momentul de față, Latinu este rupt ca rute de transport de restul orașului și voiam să știu dacă există cumva ceva planuri pentru a lega cu transport în comun și zona aceea a orașului de Independenței, de centru. Aceeași solicitare ca și colegul dumneavoastră de partid, o adresă la primărie și se va răspunde. Mă gândeam că poate domnul Dumitru, fiind implicat, are mai multe detalii. Purtător de cuvânt, domnul Dumitru. Dacă vrea, ședința de Consiliu. Mai sunt alte luări de poziție? Bun, declarăm ședința închisă. Mulțumesc frumos! Mulțumim, o zi bună! La revedere!